din Cod le-au devenit eroi în comunitate după ce au reușit să salveze o barză care nu a plecat în țările calde și și-a făcut cuibul în vârful unui turn de 10 metri. Alarma au dat-o localnici acum două zile când au văzut pasărea zgribulită în cuibul plin cu zăpadă. Acum barza va fi predată unei asociații din Sibiu specializată în protecția animalelor. Doi alpiniști utilitari din Codlea s-au înhămat la misiunea dificilă, impresionați de cazul pe care îl văzuseră în presă. Noi încercăm să salvăm varza cu frânghile, că dumnealui este alpinist utilitar. Pompierii încercaseră deja cu o zi înainte să găsească o salvare pentru pasărea, care în loc să plece spre țările calde, și-a făcut cuib în vârful unui turn înalt de 10 metri. Însă fără rezultat. De data asta, cei doi au așteptat lăsarea întunericului pentru că berzele nu zboară noaptea și riscul ca pasărea să se sperie a fost mai mic. Am montat piroanele pentru a ajunge sus și la ora 6 am așteptat să se întunece să mă duc în liniște. Sub privirile zecilor de curioși adunați, unul dintre cei doi alpiniști s-a urcat pe turn și a aruncat o plasă peste barză. Astfel a capturat-o și a reușit să o aducă în siguranță la sol. Bravo! A fost cu mințică, pur și simplu? Da, m-a văzut, dar totuși era, cred că, teamă să zboare pe întuneric și tot se feria dintr-un colț în altul, dar până la urmă am reușit. Barza urmează să fie predată unei asociații din Sibiu care se ocupă cu protecția păsărilor. Specialiștii spun că încetarea migrației în cazul berzelor este un fenomen tot mai des întâlnit pe care îl pun pe seama schimbărilor climatice.